tot despre titlu vorbim. Hai să înțelegem de ce este important titlu, pe lângă ceea ce am discutat data trecută. Ce este până la urmă titlul unei cărți? Titlul unei cărți este numele unei cărți. Acum hai să vedem ce este numele. Ceva ce noi toți avem și nu doar noi oamenii, persoanele. Dacă ai un animal de companie, acela neapărat are un nume, chiar dacă îi zici cuțu-cuțu. Dacă ai o firmă, aceea are un nume. Diferite entități poartă un nume. Numele e un fel de adresă a entității respective, adresă a fie a interiorului ei, fie a aspirațiilor, părinților, proprietarilor pentru entitatea respectivă. În general, dacă te vei uita la numele de copii, vei putea observa ce anume influența cultura populară în fragmentul de timp respectiv. Pentru că, așa cum am spus, numele reprezintă de obicei o aspirație, mai ales în zilele noastre. E ceva ce tu îți dorești pentru copilul respectiv, acela fiind viitorul tău. În trecut, numele era luat chiar mai în serios de atât. Până să mergem în trecut îndepărtat, mergem într-un trecut apropiat, când numele pe care îl purtai era numele părintelui tău, era numele bunicului tău, al străbunicului tău. Însemna ceva să-l porți. Nu mai erai doar tu acolo sub această denumire. Era neamul tău. Adică Ion, al lui Ion, al lui Ion, al lui Ion, însemna ceva. Astăzi, din păcate, majoritatea ne știm doar strămoșul doar până la bunici, în cel mai bun caz. Ca și când n-am avea un trecut mai îndelungat în spate. Asta influențează felul în care te raportezi și la tine însuți, și la lume, la societate în general, da? Cât poți să vezi în spate și cât poți să vezi în față. Care sunt rădăcinile? Tot numele și importanța lui în a-ți determina locul în lume e mult mai ușor de remarcat în Moldova, unde încă s-a mai păstrat, da, e a Mihăilesei. E clar, nu? Ești din neamul ăla. La noi, chiar dacă dintre lucrurile astea s-au mai pierdut, să știți că în vest, Johansson, Bergson, nu știu, gândiți-vă voi la alte nume, tot asta sunt. Fiul lui, da? Tot. Ion, al lui Ion, al lui Ion, al lui Ion. Și atunci, numele înseamnă ceva, tradiția înseamnă ceva, istoria înseamnă ceva și numele pe care îl porți și ceea ce ești tu te marchează, te încarcă cu ceva anume. Nu mai ești chiar așa, nu ești singur pe lume, tu de capul tău reprezinți ceva, ești reprezentantul cuiva al înaintașilor tăi. Să mergem în trecutul mai îndepărtat, când numele avea o importanță, semnificația lui era încărcată de o importanță covârșitoare. Nomen est omen chiar însemna ceva, era mai mult decât un dicton. Haideți să vedem de unde se zice că ar proveni acest nomen est omen. E atribuit lui Plautus. În piesa persa, slavul Toxilus îl încurajează pe stăpânul său Dordalus să cumpere o sclavă extrem de scumpă, al cărei nume era Lucris. Lucris însemnând profit. Și atunci a zis, nomen atque omen quantivis
Iam est preti. Numele și omul merită orice preț, orice bani, orice valoare. Adică un nume bun chiar influențează persoanele respective, dar și pe cei din jurul lui, din jurul persoanei respective. Și atunci, numele ar fi esența. Așa și titlul unei cărți este esența. Însă tu, ca autor, ca și creator, ești eminamente ludic. Și atunci, prin titlul unei cărți, nu doar că manifeste esența cărții respective, dar încerci să fii și ludic, jucăuș, atractiv pentru cititor. Din nou, nu avea în vedere doar cititorul de azi, ci și pe cititorul de mâine și de poi mâine. Hai să vedem niște exemple de titluri și să vezi cum se joacă autorul cu tine. Iată un exemplu de titlu. Cum știu că poruncește, cum sufletul îmi dorește. Asta înseamnă tease. Tease înseamnă a te juca, a atrage, a amăgi. Așa se joacă cu cititorul, mai cu seamă pentru că cartea cuprinde povești care vin dintr-un alt spațiu. Din spațiu rusesc. Și atunci, pentru un cititor român, e o noutate absolută, nu? Cum știu că poruncește, cum sufletul îmi dorește, cititorul rus. Altfel rezonează. El deja știe continuarea acestui titlu, dar cititorul român nu știe. Ce vrea să fie, nu? Ce vrea să fie, cum adică? Și atunci intri în carte, da? Și stai să vezi, nici măcar nu e la începutul cărții. Deci trebuie să cauți. Ia, uite cum te-a atras în cartea. Trebuie să cauți, trebuie să vezi. Ca să înțelegi, trebuie să citești povestea respectivă, basmul respectiv. Și uite așa, cartea a câștigat un cititor. Hai să vedem. Iar la titluri, în general, încearcă să eviți titlurile plane sau formate într-un singur cuvânt. Dacă zici, de exemplu, îngeri, zmei și joi mărițe, sună foarte bine, mult mai bine decât dacă ai spune îngeri. Ok, sau zmei. Bine, și? Dar dacă spui îngeri, zmei și joi mărițe, deja te-a atras, te-a câștigat. Și aici avem mitologie populară pe înțelesul copiilor. Copiii sunt mai greu de atras, da? Atunci trebuie să ai o mai mare grijă pentru titlu. Ori, poate să fie un titlu clar, direct, de la bun început, da? Basme fantastice rusești. Știi la ce te aștepți? Dar, pentru că sunt basme și pentru că sunt fantastice, e clar că e vorba de o călătorie într-un univers. Sunt și rusești. Într-un univers cu totul străinție, spre care ai vrea să te îndrepți, da? Vrei să-ți mobilezi casa cea nouă cu lucruri cât mai frumoase. Din nou, titlul trebuie să se refere, e bine să se refere, cum am spus și în episodul, să zicem, anterior, la ceva profund uman și etern uman. La ceva la care oricare cititor, din orice perioadă de timp, se va putea raporta. Și atunci, dacă ai 2 eseuri despre paradis, e limpede. Deci asta vorbește cititorului de oricând și de oriunde. Sau, dacă spui masa de sărbătoare, masa de sărbătoare, da? Că ești în state, că ești în China, că ești în România, astăzi sau peste 100 de ani, vei înțelege și automat te va duce într-un alt spațiu. Da, sărbătoarea e o ieșire din curgerea firească obișnuită a timpului și o intrare în excepțional masa de sărbătoare. Și atunci, mai ales dacă e vorba de un volum de poezie, poezia fiind o concentrare, un punct de incandescență, atunci e un titlu potrivit și care cu siguranță va grăi, va comunica cu posibilul cititor.
Sau ascultă acest titlu. O viață. O viață. Că e acum 2000 de ani, că va fi peste 2000 de ani, o viață. Orice cititor va rezona cu asta. O viață. E un titlu care spune, totuși în același timp este extraordinar de enigmatic. Pentru că nu există două vieți la fel. O viață, ce poate fi? Nu? Te poți raporta, pentru că și tu ai viața ta, te poți raporta la titlul acesta. În același timp, el nu dezvăluie, nu strivește corul ăla de minunea lumii. O viață. Să vedem ce să fie. Lupta din slăvi. Viața e un bazm? Fericirea mea pierdută? Nu-ți vine să vezi despre ce e vorba? Da? De asemenea, poate fi, mai ales dacă e vorba de o colecție, tot așa un titlu care într-un fel te pregătește 101 de poezii. Clar știi despre ce e vorba, da? Cunoști. E colecția Editurii Academiei Române, știi că e vorba de poezie contemporană, să zicem. Știi la ce să te aștepți, știi la ce să te pregătești, da? 101 de poezii. E clar. Îți spune, însă de fiecare dată sunt 101 de poezii ale altcuiva, ale unui alt poet. E o altă fereastră, ca la Windows. De fiecare dată e o altă fereastră care îți dă acces la cele 101 de poezii. Dacă vorbim de literatură, dacă vorbim despre studii științifice, tehnice, aici e bine ca titlul să fie clar și la obiect de la înțeles. Adică, uite, oamenii evului mediu. E clar, aici nu prea ai ce să zici altceva și nici nu e recomandabil, da? Ca să ajungi în zona asta, să spui altceva, trebuie deja să fii extrem de stăpân pe domeniul despre care scrii, despre care vorbești și recomandabil chiar să fii deja un nume în acel domeniu, încât să-ți permiți să ieși din rigoarea aceea și la titlu să fii puțin ludic și creativ. Și tot n-am terminat cu titlul, așa că data viitoare vom mai face o frumoasă călătorie.